Bine v-am găsit, dragi prieteni, la emisiunea noastră Școala Cuvântului. Astăzi demarăm o nouă serie și este legată de Evanghelie după Marcu. Vom descoperi ceea ce prezintă evanghelistul Marcu, cine este el și care este Evanghelia. Interesant că în prima jumătate a Evangheliei lui Marcu, el răspunde la întrebarea cine este Hristos. Iar în a doua jumătate, începând cu capitolul 8, răspunde la întrebarea unde merge Iisus? Quo vadis? Ne este cunoscută această expresie sau întrebare. Însă răspunsul și finalul Evangheliei poate să ne surprindă, pentru că astăzi putem să o trăim. Colegii de platou pentru emisiunea de astăzi sunt jurista, avocat, domnia sa Svetlana Moraru, bine ați venit! Bine v-am găsit! De asemenea și bibleist, master în teologie, pastor al Bisericii Adventiste de ziua 7-a, domnia sa Iurie Duca. Bine ați venit! Mulțumim pentru invitație! Știți, începutul mereu este frumos. Mi-aduc aminte cuvintele spuse de înțeleptul Solomon. Zice că sfârșitul este mai interesant, dar nu poți să ai un sfârșit fără început. Nu poți să ai o clădire fără partier sau fără primul etaj sau a doilea, a treilea, fără să ajungi, știu, să treci prin aceste etaje. Astăzi, începutul, sunt sigur că este foarte frumos. De ce? Pentru că noi vorbim despre Evanghelia după Marcu. Dar înainte ca să înțelegem sau să intrăm în subiectul Evangheliei, prima întrebare, probabil că ar fi logică. Dom'le, cine este Marcu? Ce spune Sfintele Scripturi sau, eu știu, sursele pe care le avem la îndemână despre Marcu? Și a scris el oare această Evanghelie? Cine este el? Cu siguranță Marcu este un personaj istoric și prima relatare despre Marcu, altfel zis și Ioan, o găsim la Faptele Apostolilor, capitolul 12. Acolo ne găsim ca fiind fiul lui Maria, o susținătoare a bisericii, și ea care a găzduit la ea acasă o întâlnire de rugăciune și este legat de un eveniment istoric și biblic foarte semnificativ atunci când Petru a fost eliberat în mod miraculos din temniță. Deci Marcu este fiul Mariei, gazda acestei întâlniri. Și ulterior îl găsim și în alte relatări ca fiind un slujitor și ajutor al lui Barnaba și Saul. Deci întotdeauna Marcu a fost, eu știu, lăudat sau totuși o persoană reală. Știți că altădată oamenii când citesc sau se așteaptă în Sfintele Scripturi un fel de carte Viața Sfinților și acolo doar lucrurile perfecte. De unde știm că Marcu este o persoană reală, vie, un om viu? De unde știm? Deci din faptul că are emoții pur omenești și cu toate neajunsurile, să spunem așa, cu toate slăbiciunile omenești, da? Pentru că atunci când a fost luat în prima călătorie misionară împreună cu Pavel și Barnaba, a mers până la un moment, până unde a mers, văzând pericolele, amenințările, greutățile călătoriei, deci el a zis mai departe, nu merg cu voi, și s-a întors înapoi la Ierusalim. Vedem un Marcu, un om simplu. Da. În afară de aceasta, vedem faptul că el a pornit cu niște persoane, hai să spunem, deja așezate. Pavel era un om așezat. Da, deci cu carte. Da. Deci când spune mai mare, unul dintre cei mari din neamul meu. Dar ce îl spune? Deci el a învățat la picioarele Gamaliel și cu adevărat avea trecere, avea abilități inteligente. Da, deci Barnaba la fel era un om așezat, un om deja în vârstă. Presupun eu și Biblia spune că Marcu era un tânăr la data aceea. Era un tânăr și ca tânăr totuși el s-a hotărât să se pună în slujbă ca ajutor la acești doi titani mari ai credinței. De unde știm că era tânăr? Doar Evanghelia după Marcu relatează că atunci când pe Iisus îl duceau la răstignire,
spune că se uitau să găsească pe cineva să-i duc crucea. Spune că au pus mâna pe un tânăr, dar el a fugit și a lăsat învelitoarea și a rămas în pielea goală. Și comentatorii spun, numai el știa cine, numai Marcu îl spune, el despre sine a scris. El era tânărul acela care a fugit, care s-a speriat, era și el acolo, el urmărea scena, totuși el era, cunoștea ceva despre Iisus, nu l-a cunoscut personal ca ucenicii, dar era tânăr și ca tânăr noi vedem dorința lui de a sluji. Faptul că s-a speriat, că asta fiecare poate trece prin astfel de greutăți, da? Deci și probleme care se manifestă în viață. Marea binecuvântare a lui Marcu a fost că el a primit o a doua șansă. Deci, mai târziu vedem la Faptele Apostolilor că la o anumită etapă a călătoriei misionare, Barnaba vroia să-l ia cu sine pe Marcu. Deci, Pavel a luat o poziție destul de dură și a considerat că nu este bine să ia cu ei pe acela care i-a părăsit odată. Însă, Barnaba totuși a văzut în el niște calități speciale, niște un potențial deosebit. Deci a insistat să-l ia și acest conflict, să spunem, această neînțelegere a fost atât de mare încât drumurile lor s-au despărțit. Saul a luat o direcție, Barnaba împreună cu Marcu o altă direcție. Dar a fost spre binele lui Marcu, pentru că ulterior vedem că Marcu devine un ajutor foarte prețios pentru Pavel. Și Petru îl menționează pe Marcu ca fiind fiul său, bine, în plan spiritual. De ce ea este foarte bine ca omul să aibă întotdeauna o a doua șansă, să se reabiliteze. Și vedem că el a fost de mare valoare pentru lucrarea lui Dumnezeu, deci în calitatea sa de misionar. Deci îl vedem pe Marcu, ca să fie clar pentru cei care ne ascultă, cei care ne privesc, faptul că Marcu era atașat, îl iubea pe Domnul Hristos, era atașat de cuvântul lui, de adevăr, era atașat de biserică și evident că mereu era inspirat de acești titani, așa cum ați menționat, oameni care știau în ce credeau, știau și în spatele lor era o experiență enormă, nu doar religioasă, ci și experiență de promovare, de predicare a Evangheliei și confruntarea prin această predicare au confruntat multe lipsuri, neajunsuri, iar el, Marcu, un tinerel care la un moment dat nu era deprins cu lipsuri și cu provocări și cu amenințări, sigur că a cedat. Însă, îl observăm a doua oară, el n-a ratat șansa. Lui s-a oferit. Sigur că Barnaba, probabil că verișorul lui, rudenie sau simțăminte sau dragoste de rudenie a văzut ceva Barnaba. Sigur că vă dați seama că acești doi titani s-au despărțit și fiecare și-au luat în slujbă alți învățăcei pe care i-a învățat, însă îl observăm pe Marcu, așa cum ați menționat, de un mare ajutor în care Pavel, care avea o poziție față de el, destul de neprietenoasă. Dacă ne-am pune noi în situația aceea, da? Eu mă pun în situația aceea și când ai nevoie de cineva, nu iată, rezolvi o întrebare, mergi într-o călătorie, ai nevoie și ăsta te tradează. Păi stai puțin, noi ne-am luat pe altcineva, noi pe tine te-am luat și tu ești acela care ne trădezi cine să împlinească lucruri care trebuie tu să împlinești. N-avem cine. Omenește vorbind, reacția lui Pavel este una firească și justificată. Dar condamnăm. Faptul că Barnaba zice îl iau pe Marco, oricum îl iau, deci oferim șansă, vorbește despre aceea că Marco totuși îl iubea pe Dumnezeu, da, el a manifestat slăbiciuni, dar el în continuare dorea să se pună în slujire. Cum noi spunem, în viață se întâmplă, da, știi pe cineva care, mă rog, are problemele lui, eu știu ce, dar poate că te-ai descurajat, dar vezi râvna care o are pentru un lucru oricare și zici, nu, miri, hai să fac, îl învăță. Deci, eu cred că aici nu doar Barnaba, faptul că îi dă o a doua șansă, eu cred că Marcu își dorea, el nu a lăsat mâinile în jos.
El își dorea mai departe să se pună în slujba lui Dumnezeu, el își dorea să fie de folos, el își dorea să facă ceva. Și asta l-a făcut ca să fie observat. Barnaba a văzut lucrul ăsta, dacă erau rude, a văzut, cred că mai mult a văzut decât Pavel. Da? Și aici vreau să menționez și nu doar faptul că a fost de mare ajutor ulterior și pentru Pavel și pentru Barnaba, dar uitați-vă ce moștenire minunată a lăsat el pentru generațiile viitoare. Această Evanghelie după Marcu, în care noi învățăm cine a fost Hristos, care a fost misiunea Lui, lecțiile care au fost învățate, deci pentru noi actuale. De aceea este minunat și este un lucru mare să oferim oamenilor o a doua șansă, pentru că asta este întotdeauna spre folosul acestui om și a societății. Cu siguranță, probabil că este o lecție și pentru noi. Da. Dacă noi am fost trădați, ar trebui să oferim și a doua șansă. Interesant, dacă noi trădăm. Și acum, dacă noi am fost trădătorii, dacă noi am ratat la un moment dat, chiar l-am trădat pe Domnul Hristos, știu, pe Dumnezeu, ne-a refuzat de El. Așa cum și Marcu la un moment dat fug, și Petru, și încă mulți și toți ucenicii care au luat-o la fugă, au luat-o la sănătoasă, atunci când trebuiau să fie alături. Și cu toate acestea, Domnul Hristos sau Dumnezeu prezintă șanse. Nu există oameni desăvârșiți. Absolut. Nu există oameni așa cum își imaginează, eu știu, sfinți, adică în sensul că lipsiți de neajunsuri. Nu suntem oameni. Însă Dumnezeu iubește pe noi așa cum suntem și, în cazul dat, vorbind despre istoria lui Marcu, e ocazie pentru cei care ne privesc astăzi, chiar dacă au greșit în ceva, chiar dacă au ratat la un moment dat șanse chiar serioase, avem întotdeauna posibilitatea să ne întoarcem către reabilitați. Și să fim reabilitați. Aici vreau să adaug, important este să nu te izolezi în cazurile astea. Da, deci Marcu nu s-a izolat. Deci el a rămas în văzul vieții tuturor celor din jur. Ei au văzut și au zis, omul ăsta merită să-i se ofere șansă. Da. Pentru că dacă te izolezi, chiar dacă vrea cineva și tu nu dorești lucrul ăsta, nu se primește. Deci trebuie să vrei. Și eu cred că Marcu își dorea lucrul ăsta foarte mult. Și Pavel, văzând râvna lui și... Barnaba. Pavel, mai târziu, zice, fiul meu, cel drag care mă alină, vă dați deja, seama, sprijinul. Deja Pavel scrie epistolele sale la 15-20 de ani, spune că după întâmplarea aceea, și deja e clar, deja nu mai este tinerelul Marcu. Da. Este un bărbat care s-a format, un bărbat care poate să avea încredere, un bărbat care a dat dovadă că cei ce se încredințează, da, deci... Și iată, acest bărbat a scris Evanghelia. Interesant cum demarează Evanghelia lui Marcu. Doar ascultați cuvintele așa cum sunt începute, așa cum se încep. Începutul Evangheliei lui Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, după cum este scris în prorocul Isaia, iată, trimit înaintea ta pe solul meu care îți va pregăti calea, glasul celui ce strigă în pustie, pregătiți calea Domnului, neteziți-i cărările. A venit Ioan, care boteza în pustie, propovădind botezul pocăinței spre iertarea păcatelor. Tot ținutul iudeii și toți locuitorii Ierusalimului au început să iasă la el și, mărturisindu-și păcatele, erau botezați de el în râul Iordan. Ioan era îmbrăcat cu o haină de păr de cămilă și împrejurul mijlocului era încins cu un brâu de curea. El se hrănea cu lăcuste și cu miere sălbatică. Ioan propovăduia și zicea, După mine vine cel ce este mai puternic decât mine, căruia eu nu sunt vrednic să mă plec și să-i dezleg curelele încălțămintei. Eu, da, v-am botezat cu apă, dar el vă va boteza cu Duhul Sfânt. Întrebarea mea, știți, vis-a-vis de această relatare, eu opresc aici, sigur că, dar observați frumusețea relatării. Cu ce asociază eroii din istoria Evangheliei, în cazul dat? Pe cine vede, ce aluzie prezintă Marcu în istoria anterioară biblică sau antică biblică? Da, este foarte frumos cum Marcu scoate în evidență
textele din Vechiul Testament făcând legătură deci cu istoria care a fost prezentată de către poporul evreu cu realitatea pe care a trăit-o în timpul lui Iisus Hristos. Deci el scoate în evidență trei personaje principale: Dumnezeu, Fiul și pe Ioan Botezătorul, care este mesagerul și premărgătorul lui Iisus Hristos. Și vedem în toate trei versete din Vechiul Testament, care dumneavoastră le-ați dat citirii, că se vorbește despre calea, despre drumul care urmează să fie parcurs de către Iisus Hristos. Și acest drum, el nu este unul simplu, el nu este unul ușor, este o cale care duce la cruce. O cale care arată la cea jertfă pe care Iisus Hristos trebuie să o aducă întru salvarea și mântuirea omenirii. De ce? Eu cred că el foarte frumos a scos în evidență aceste trei personaje importante și aceste trei versete care arată la evenimentele care urmează să se întâmple. Interesant lucru că persoanele despre care descrie Marcu sunt contemporanii lui. Așa. Ioan Botezătorul. Iisus, da. Domnul Iisus, apostolii, ucenicii. Isaia, nu vă dați seama că 400 secole, mai mult de 4 secole, chiar poate și mai mult, e diferență. Și cu toate acestea, vedeți că cineva poate, privind astăzi pe contemporanii săi, nu îi ia, nu le dă valoarea ca atare. Cine era Ioan Botezătorul pentru mulți? Poate fi un om simplu. Sau totuși nu e un simplu. Cine sunt contemporanii de astăzi? Sunt, au eu greutate, dar până a vorbit despre aceasta, contemporanii lui Marcu, de ce îl prezintă pe ei și îi asociază cu niște eroi ai Vechiului Testament sau timpurile străvechi? Deci, în primul rând, Marcu spune, deci el vorbește despre faptul că ei sunt o împlinire a profeției. Deci nimeni nu și-are apariție undeva pur și simplu. Așa, deci, da, deci fiecare și-are rolul său în istorie. Și el spune, după cum a scris prorocul Isaia, iată eu trimit, da, iată glasul celui ce strigă în pustie, da, pentru că mai departe ei și întreabă, da, unde e Ioan Botezătorul? Doar este scris. Noi citim în Vechiul Testament. Ei vor să vadă împlinirea profeției când cine întreabă. Și Iisus zice, păi s-a împlinit profeția, dar ei n-au înțeles. Da, deci chiar au venit o delegație întreagă religioasă în care încerca să facă o investigație vis-a-vis de Ioan Botezătorul. Cine este el? Da, dar eu vreau să mai adaug încă un gând frumos. Deci chiar primul cuvânt din Evanghelie cu Marcu, începutul Evangheliei. Uitați-vă, toate Evanghelii, și nu știu, Marcu a scris primul. Deci Matei, Luca s-au inspirat, au luat ceva din ceea ce a scris Marcu, el primul a scris Evanghelia, dar toți scriu despre un început. Matei și Luca vorbesc despre un începe, fiul lui David, fiul lui Adam. Luca spune despre fiul Dumnezeu. Ioan se duce mai departe și îl scrie, la început era cuvântul, cuvântul era cu Dumnezeu și cuvântul era cu Dumnezeu. Vorbește înainte de facerea pământului, vorbește despre existența lui Iisus Hristos din veșnicie, el este Dumnezeu. Marcul prezintă pe Iisus ca Evanghelia întruchipată, el a venit și Evanghelia după Marcu, ea trece deodată, este Evanghelia faptelor. Deci noi îl vedem pe Iisus din viața pe care el o trăiește, pentru că deodată se începe ce făcea el. Da, deci lucrările lui, viața lui, da, deci Evanghelia nu este doar ceea ce și inclusiv Evanghelia este ceea ce Dumnezeu a pregătit pentru omenire, planul de mântuire, dar Evanghelia mai este și Iisus Hristos care a împlinit ceea ce s-a scris despre el și el tocmai dovedește că el este Evanghelia, vestea bună, el este acea salvare pe care a pregătit-o Dumnezeu pentru omenire. Și îmi place, toți încep despre asta, începutul, despre început, toți așa încep toate Evanghelii. Și
și Marcu la fel începe. Și deodată îl prezintă pe Iisus ca Fiul lui Dumnezeu și iată, el ăsta, uitați ce a făcut. El deodată trece, da, și el este Mesia și dovedește prin faptele care el le face că el este Mesia. Deci, cum a zis la început, prima jumătate a cărții, da, deci el vorbește despre cine este el. El este Mesia. Până la întrebarea care o dă personal, da, deci lui Pietru. Da, cred că aș mai menționa aici un moment, clar că poporul care era sub jugat de către romani, așteptau Mesia, un salvator, care să îi elibereze de acel jug al romanilor. Însă uitați-vă, cel care este premărgătura lui Iisus Hristos, la ce îndeamnă oamenii? Cum ei trebuie să fie pregătiți pentru venirea lui Mesia? Ce trebuiau ei să facă pentru ca să fie gata de venirea lui Iisus Hristos? Deci trebuiau să se pocăiască, să renunțe la păcat și să întoarcă la Dumnezeu. Deci din start se vede că Iisus Hristos este un Mesia mai special, mai deosebit decât acele așteptări pe care le avea poporul. Și într-adevăr, cred că era nevoie de o pregătire specială ca să... Și noi o să vedem mai târziu, chiar și ucenicii nu erau pregătiți de acea misiune pe care a venit să o împlinească Iisus Hristos. Era nevoie de un timp. Da, pentru aceasta. Mult de lume venea să-l vadă pe Ioan Botezătorul care predica. Avea autoritate. Avea. Și evident că mesajul lui Ioan Botezătorul scinda societatea. Unii îl acceptau, considerau că este un profet, iar alții îl neglijau. Și evident că această disonanță în societate, această vulnerație, îi făcea vulnerabil pe lideri religioși care trebuiau să ia și eu decizie, pentru că toată lumea venea la ei. Dom'le, cine este el? Absolut, dar el și deosebea foarte drastic de preoți, da? Stilul lui de viață, modul lui de a vorbi era cu totul diferit. Și argumentul pe care îl aduce Marcu, în Evanghelia sa aici, la început, zice că iată, el este glasul în pustiu. Stai puțin, de unde în pustiu? A, Nisai, despre cine se vorbește? Despre Ilie, profetul Ilie. Și când descrie imaginea lui Ioan Botezătorul, se asociază... Și aspectul exterior și cu stilul de viață, cu Ilie. Da. Cu Ilie. Interesant că nici ucenicii n-au realizat, așa cum a văzut-o Marcu în cazul acesta. Nici ucenicii n-au înțeles, pentru că doar după schimbare, după munte, dacă țin minte, coborând a doua zi dimineață, ucenicii l-au întrebat pe Iisus, da, Ilie, când vine? Și răspunsul Domnului... Ei au văzut că s-au întâlnit. Da. S-au întâlnit cu Ilie acolo, da. L-au văzut vorbind cu Iisus și zice, păi da, trebuia să vină. Stai puțin, dar cum se întâmplă? El trebuia să vină și Iisus zice, el a și fost, având de vedere pe Ioan Botezătorul. Atunci au înțeles, stai puțin, că Dumnezeu lucrează prin oameni. Lucrează în providența sa, implică și pe oameni. Și astăzi, când auzi pe cineva care îți prezintă un mesaj din Sfintele Scripturi, să nu te gândești că este la voia întâmplării sau este ceva ușuratic. Nu! Mesajul care l-a adus Ioan Botezătorul pentru contemporanii săi era foarte serios. Dacă Ioan Botezătorul este foarte serios, ce să vorbim despre cel care urmează după Ioan Botezătorul? Ioan zice, eu nu sunt demn să-i dezleg. Dacă eu vă botez cu apă, vine celălalt care vă botează cu Duhul Sfânt. Și imediat, versetul 9, în continuare, prezintă Marcu botezul Domnului Iisus. Da, Dacă să fim sinceri, acum, ce vi s-a părut dumneavoastră straniu sau chiar contrastant în botezul Domnului Iisus Hristos, așa cum prezintă Evanghelia după Marcu, așa cum prezintă Marcu? Ce lucru interesant evidențiază Marcu în cazul acesta? Deci noi vedem persoanele Dumnezeirii prezente la botezul lui Iisus, noi vedem declarația Tatălui din cer, acesta este Fiul meu preiubit.
da, deci în care îmi găsesc toată plăcerea. Și vedem că chiar dacă botezul este ceva ce Dumnezeu spune, îmi găsesc plăcere în tot ceea ce face, Duhul Sfânt care coboară asupra lui Iisus, deci nu revarsă binecuvântările care astăzi foarte mulți oameni le așteaptă, ci îl duce în pustie. Și îl duce în pustie, unde nu este hrană, unde stă cu animalele, unde stă cu... îl slujesc îngerii. Și noi vedem aici, deci pentru că Marcu începe Evanghelia cu Evanghelia, da, începutul Evangheliei lui Hristos, Fiul Dumnezeu, vedem persoana divină, Domnul Hristos. Apoi Marcu, imediat peste câteva versete, prezintă persoana umană a Domnului Hristos, care se botează, care flămânzește, care este înconjurat de fiare, care are nevoie de ajutorul slujirea îngerilor. Da, deci, îl prezint pe Iisus ca Dumnezeu și pe Iisus uman. Și necătând la faptul că este și Dumnezeu, deci el trece cei ce bănuiesc eu trebuie să treacă fiecare om în încercări prin care, da, deci când se naște copilul, el când se naște face strigă și trebuie să strige, dacă nu strigă e problemă. Că eu, dați în minte când am întrebat, dar care e problemă? Trebuie să strige. Da, când se... deci prima rămânii, prima și dureros, da, asta, da. asta e. Wow, ce să bucur. Da, înseamnă că are loc nașterea. Da, înseamnă că tu ai trecut de acest barier. Și Iisus a dovedit, pentru că n-a trecut, imediat după asta începe slujirea Lui. Tocmai prin durerea aceasta a, hai să spun eu, a nașterii, a trecerii acestui test, da, deci pregătire pentru lucrarea care era pusă în față. Înseamnă oare că noi trebuie să mergem și noi în pustii pentru 40 de zile? Pustia vine la noi. Nu, și totuși. Nu trebuie să mergem. Noi suntem pe câmpul de luptă, de aceea vreți, nu vreți, noi ne aflăm în această pustie și nu avem unde să fugim de ea. Deci, ceea ce a demonstrat Domnul Iisus Hristos, Cel care a fost botezat și dus în pustie, că El a rezistat încercărilor, lipsurilor, pentru că astea sunt încercările, așa cum omenirea de fapt a căzut, a picat, pentru că 40 de zile cumva face o aluzie la 40 de ani de pustie unde omenescul a căzut. Și aceia de câte ori au strigat către Domnul sau s-au revoltat, nu avem ce mânca, nu avem ce bea. Deci Iisus n-a făcut lucrul ăsta. Exact. Și pe noi ne invită pentru ca să facem exact același. Indiferent de încercările pe care le avem, noi să rămânem fideli lui Dumnezeu. Pentru că așa se va face, așa vom beneficia noi de Evanghelie, de această veste bună pe care ne prezintă Evanghelistul Marcu. Hai să vă întreb acum, știți, personal, și aștept de la dumneavoastră așa o reflecție individuală. Cum înțelegeți, sau ce este pentru dumneavoastră, Evanghelia lui Iisus Hristos? Pentru că ceea ce citim noi în cazul acesta, sau, mă rog, Marcu prezintă în ce constă, de fapt, Evanghelia Domnului Iisus Hristos. Și observați, în versetul 14, după ce a fost închis Ioan, Iisus a venit în Galileea și propovăduia Evanghelia lui Dumnezeu. El zicea, s-a împlinit vremea și împărăția lui Dumnezeu este aproape, pocăiți-vă și credeți în Evanghelie. În ce constă Evanghelia după Marcu, Evanghelia Domnului Iisus, și ce este Evanghelia pentru dumneavoastră, a lui Iisus? De fapt, Evanghelia lui Dumnezeu este acel plan minunat de mântuire care a fost întocmit pentru a salva de păcat. Iar, așa cum a fost menționat anterior de către domnul Duca, Evanghelia lui Iisus este punerea în aplicare a acestui plan, însăși viața plină de milă, plină de vindecare, plină de susținere care a oferit-o Iisus Hristos oamenilor pe pământ în perioada de slujire a Lui.
De aceea, pentru mine personal, Evanghelia Domnului nostru Iisus Hristos este acea mână care este întinsă din partea lui Dumnezeu, de care trebuie să mă apuc strâns. Și așa cum Iisus Hristos a primit botezul ca un proces inevitabil pentru fiecare din noi, prin care noi să ne mărturisim credința în Dumnezeu, credința în Iisus Hristos, să efectuăm acest act de spălare a păcatelor, de lăsarea vieții în acea apă a botezului și nașterea din nou. Deci asta ar fi pentru mine Evanghelia lui Iisus Hristos. Aș vrea să mai adaug ceva. Deci când citim că Iisus, da, deci după botez imediat, spune, propovăduia Evanghelia lui Dumnezeu și zicea, s-a împlinit vremea și împărăția lui Dumnezeu este aproape. Ne amintim altădată când au venit la Iisus și l-au întrebat. Deci, uite, Evanghelia, împărăția lui Dumnezeu. Și întreabă, când va veni împărăția lui Dumnezeu? Bună întrebare. Bună. Asta zice, s-a împlinit vremea, este aproape și își întreabă, când? Și ne amintim răspunsul care îl dă Iisus. Împărăția lui Dumnezeu nu va veni în așa fel ca să izbească privirile, voi trebuie să vedeți ceva. Căci împărăția lui Dumnezeu, spune, este înăuntrul vostru sau înaintea voastră. Deci, ce este mesajul Evangheliei? Este viața lui Iisus, care noi ne asumăm, și primirea lui Iisus. Când Iisus zice, eu sunt ușa, eu sunt ușa oilor, eu sunt ușa către împărăția lui Dumnezeu. El nu spune, eu am să vă arăt ușa, eu sunt. Cine intră prin mine... Deci Iisus se identifică cu ușa, Iisus se identifică cu Evanghelia, adică nu există mântuire, salvare fără de Iisus. Și ne mintim cum Pavel zice, îmi place frumos cum zice Pavel, când zice, eu am murit și trăiesc, dar nu mai trăiesc eu, ci Hristos trăiește în mine. Și viața pe care o trăiesc eu acum, spune că o trăiesc în credința în Fiul Dumnezeu. Deci El și-a însușit această Evanghelie, El l-a primit pe Iisus în viață și Iisus zice, dar nu este altă cale, nimeni nu poate veni la Tatăl decât prin mine. Nu zice, eu am să vă ceva, prin mine, eu. Deci totul Iisus este și calea, Iisus este și adevărul. Iisus zice, nu am să-ți arăt adevărul, El este adevărul. De aceea, cea mai lungă, evident, cea mai lungă rugăciune care o avem în Biblie scrisă, pe care Iisus a rostit-o. Sunt 100% convins că El a rostit rugăciuni, știm, toată noaptea, dar asta este menționat în Biblie, capitolul 17 Ioan, textul 3, el spune, și viața veșnică este aceasta, să te cunoască pe tine, singurul Dumnezeu adevărat și pe Iisus Hristos pe care l-ai trimis tu. Asta e esența. Dacă l-ai cunoscut pe Dumnezeu, cuvântul a cunoaște are o conotație foarte adâncă. Înseamnă o relație specială, o relație intimă cu persoana aceasta, că eu l-am cunoscut. Da? Deci atunci spune că ai viața veșnică. Dacă nu l-ai cunoscut pe Dumnezeu și doar asculți cei ce îți povestesc alții, dacă nu l-ai cunoscut pe Hristos, nu l-ai asimilat, dar cine mă mănâncă pe mine are viață veșnică. Spune, mulți l-au părăsit atunci când Iisus a spus cuvintele astea. Și când a întrebat pe ucenici, dar voi cine vă duci? Da, voi noi să ne ducem. Nu avem la cine ne duci, noi am înțeles că aici, chiar dacă înțelegem tot, noi înțelegem că aici e viața veșnică. Tu ceva trebuie să ne spui și înțelegem cu tine e viața veșnică. Dar cine l-are pe Iisus, nu poți. Deci când era în barcă și ăștia se spireau, zice, dar ce vă temiți? Eu sunt cu voi, nu trebuie să vă temiți. Chiar dacă barca nu știu ce e acolo. Eu sunt aici cu voi, n-ai de ce teme. Dacă l-ai pe Iisus în viață, deci ai viață veșnică. Și aș mai adăuga ce aici mai putem învăța de la Iisus este ascultarea deplină a Tatălui Ceresc. Deci a poruncilor sale, a planurilor sale pe care le are pentru noi și a supunerea totală față de puterea Duhului Sfânt. Deci noi vedem imediat după botez, Iisus a fost mânat în pustie de Duhul Sfânt, da? El s-a lăsat condus de puterea Duhului Sfânt. Deci avem ce învăța de la Iisus pentru ca să trăim ceea ce a trăit Iisus Hristos. Îmi place foarte mult dinamica care vibrează cu timpul lor, deci timpul lui Marcu, dar cred că transcende timpul și este actual și astăzi. Observați cum zice el, s-a împlinit vremea, toată lumea așteaptă. Astăzi nu așteaptă? Așteaptă. Așteaptă împliniri.
așteaptă vreme, toată lumea întreabă cât mai trebuie, când. Avem impresia că trăim deja dictații, nu mai controlăm noi vremea, ci vremea ne controlează. Iar evenimentele care se derulează chiar și în ziua de astăzi, nu numai contemporanilor lui Marcu, îi fac pe oameni ca să fie în așteptări. Iar palpitația așteptării, ceva se va întâmpla, este ceva. Însă există o veste bună. Deci s-a împlinit vremea, pentru ce s-a împlinit vremea? Toată lumea, ce s-a împlinit, unde s-a împlinit, cum? Deci se împlinește în Sfintele Scripturi și astăzi la fel se împlinește și se vor împlini. Absolut. Împărăția lui Dumnezeu este aproape. Câtă lume așteaptă această împărăție. Și tot încă este aproape. Va fi vreodată ea? Mi se pare că este mai aproape astăzi decât pe timpul lui Marcu. Însă lucru pe care pur și simplu este un lucru, hai să zic, vital pentru toată lumea, pocăiți-vă și credeți în Evanghelie. Păi da, în Evanghelie a crede înseamnă a crede în cineva. Și astea sunt cuvintele Domnului Hristos. Credeți Evanghelie, de fapt credeți în mine că eu sunt Salvatorul. Credeți-mă sau aveți credință sau încredeți-vă în cuvintele mele, credeți-mă pe mine, pentru că ceea ce v-am promis, ceea ce am realizat sau ceea ce vă realiza este adevărat. Da, deci vreau să mai adaug aici ceva mai puțin la întrebarea aceasta sau la cuvintele Domnului Iisus. El zicea, s-a împlinit vremea, textul 15. Ne amintim când Iisus a intrat cu ocazie în sinagogă și i-au dat, da, să citească, pentru că el deja era socotit ca un învățător, avea urmaș și avea dreptul să citească. I-au dat scrierii lui Isaia și atunci când el a luat și a luat pasajul și a citit despre Mesia care toți îl așteptau încă, poporul aștepta, el citește cuvintele ce va face Mesia, închide cartea și tot spune că stau cu ochii pe el, ce vă spune? Păi noi asta știm, ce vă spune? Și spune, păi asta s-a împlinit. Și spune, ce au făcut, țineți minte? Dar au vrut să-l scoată, au vrut să-l omoare, vrut să-l scoată din sinagogă, cum așa s-a împlinit? Păi asta despre Mesia, i-a spus. Cel care va veni, cel care ne va duce izbăvire din romani, cum îl așteptau, cum îl înțelegeau ei pe Mesia. Da? Deci, și când Iisus spune s-a împlinit, ce s-a împlinit? S-a împlinit profeția care arăta la Iisus Hristos. Acea profeție care noi citim în cartea lui Daniel, da, despre 70 de săptămâni sau 490 de ani, unde este menționat anul botezului Iisus, da, deci anul morții. Deci, practic, și Iisus zice, gata, s-a împlinit. Și nu numai că, dar spune că voi, pentru profeția aceasta, prevede inițial timpul care îl au evreii ca popor ales. Pentru că profeția când spune Daniel, Dumnezeu când spune Daniel, 70 de săptămâni au fost hotărâte sau maiare poporul Dumnezeu, poporul evreu. Iată cât mai aveți. Deci, și el zice, gata, s-a împlinit. Marea parte s-a împlinit. A rămas să împlinească ultima săptămână. Da? Deci, din acea profeție. De aceea, ei nu înțelegeau. Hristos când le-a zis, le-a tras atenția și nu odată, da? Deci când a zis atunci în sinagogă aici, ca ei să cerceteze scripturile, pentru cuvintele astea se repetă, dar puține au înțeles la un moment. Cu părere rău, timpul a expirat a emisiunii noastre. Mulțumim mult pentru că ați fost împreună. Începutul Evangheliei este foarte frumos pentru că noi am descoperit cine este acesta. Începutul Evangheliei, cine este Evanghelia? Este Domnul Hristos. Cu siguranță că provocarea pe care Domnul Hristos o aruncă astăzi pentru tine sau ți-o oferă este legat de personalitatea sa. Ce vei face? Vei crede în Evanghelie? Vei crede în Domnul Hristos Iisus? Te vei pocăiști. Ce înseamnă să te pocăiești? Înseamnă să întorci vectorul vieții tale spre El, pentru ca să intri în relație cu El. Dacă atinzi inima acest material, te invit ca să te împărtășești cu alții. Dar te invit și în continuare să accesezi materialele noastre, pentru că noi suntem doar la începutul Evangheliei după Marcu. Îți dăm o întâlnire pentru data viitoare. La revedere!